Salutare! Asta este ziua numărul 3, teoretic. Practic este ziua numărul 5 sau 6. Complet prea tare situația. Ideea este că astăzi e ziua numărul 3 în care am să caut copacul acela foarte mare despre care tot vorbesc eu de ceva timp. În momentul ăsta mă deplasez către pădure și cred că astăzi am eu impresia că este ziua aceea în care o să-l găsesc. Am mai făcut între timp și niște ajustări la carburatorul ATV-ului și nu se mai oprește. Nu se mai oprește, deși turația este 1200, cam așa, la relanti. Am mai ajustat eu puțin fluxul de carburant, pentru că aparent acolo era problema și de asta se oprea. Nu știam că mai este un șurub pe carburator. Eu credeam că este doar unul. Ok, am ajuns la intrarea în pădure. Nu știu foarte clar care este legislația care este în vigoare, dar sunt destul de sigur că nu ar trebui să intru în pădure. Cel mai grav lucru care mi se poate întâmpla este să mi se confiște ATV-ul, dar sincer să fiu, nu ar fi o problemă foarte mare. Nu mi-ar părea foarte tare rău de eu. Uite, acum observ că, deși roțile sunt drepte, astea, coarnele, nu știu dacă sunt chiar drepte. Aici e o problemă. Nu știu. Este posibil să fie strâmb ăsta. Eu cum observ chestia asta? Și pare că aici e o denivelare, care în partea asta nu este. Cred că a suferit în timpul transportului. A fost deja asamblat când l-am primit eu. Nu este nicio problemă, pentru că viteza maximă cu care am mers eu cu acesta a fost, cred că, undeva 54 de kilometri pe oră. Nu știu dacă poate mai mult, dar atât am mers eu cel mai mult. Bine, haide să intru în pădure. Am și o problemă cu frâna de pe spate, care nu mai funcționează. Aparent, cel puțin nu la capacitate foarte mare. Este posibil să fi intrat noroi, pe care eu trebuie să-l curăț, nu? Da. O să-l curăț. Lanțurile le mai am. Trebuie să verific acest lucru, pentru că mai devreme am pierdut unul dintre ele. Se întâmplă destul de des asta. Nu e ceva ieșit din comun, dar trebuie să fiu atent, să mă mai uit din când în când. Ce mă surprinde pe mine pe aici este că nu sunt urme, cel puțin nu de utilaje, de mașini, de alte chestii. Asta mă surprinde destul de tare. Mă așteptam să fie destul de multe urme pe aici, dar cineva a umblat pe aici. Am văzut urme de oameni. Asta nu știu dacă e bine. Uite, aici sunt urme, dacă se vede. Ok. Nu știu cât de departe merge drumul ăsta, dar am să încerc să merg pe el, pentru că, după cum am zis, intrarea în pădure este fix la drum. Asta înseamnă că cei care au furat lemne poate
poate să umble. Uite, deja aici pe margine observ un copac care este destul de mare. Ha? Astăzi am luat și câteva instrumente de măsurat, dar nu cred că ar trebui să mai îl măsor pe ăsta, pentru că nu este chiar așa mare. Nu este chiar nevoie de măsurători. O să continui pe drumul ăsta. Hai să vedem dacă pot să ies pe aici prin astea. ATV-ul ăsta al meu nu este chiar făcut pentru off-road, deși eu l-am testat pe off-road. Nu dă un randament foarte bun și cred că ar trebui să nu-l forțez foarte tare. Nu este făcut pentru terenul pe care sunt eu acum. Este foarte mult nămol, pentru că este și o vreme mai caldă. Nu am mai nins prin zona mea de 2 săptămâni. Mi se pare că dă semne să se oprească. Poate pentru că este turația prea mică. Am făcut câteva ajustări la carburator și nu știu dacă mă pricep foarte bine să ajustez carburatoare. N-am mai ajustat până acum niciun carburator. Pădurea aia de acolo, dacă intru acolo, nu știu dacă mă mai pot întoarce. Am făcut și 107 km. Cred că aveam 99 de la ultimul videoclip, de la ultima aventură. Hai să continui. S-a oprit. Hai să-l pornesc. Ia uite ce avem aici. Ce este aici? Un copac care pare că a fost... Bine. Ăsta, ce înseamnă aici? Ce înseamnă asta? Înseamnă că cine păzește această pădure își dă interesul. O fi pasionat. Așa că ce înseamnă asta? Să evit orice neplăcere viitoare, am să renunț la această aventură cu căutarea acestui copac. Nu de altă, dar mă plictisește teribil și observ că a curățat cineva copacul ăsta. Nu e semn bun. Că nu înțelegi la ce mă refer? Eu o să mă întorc. Mulțumesc încă o dată pentru vizionare și ne auzim cu un alt gen de videoclip. Off-road-ul nu este genul meu, așa că la revedere!